Bună seara toată lumea, asta este primul meu videoclip din serie de Minecraft. Așa, joc The Bridges. Așa, aștept să se încarce, să vină pe... Da. Aștept să se încarce și mă plictisesc și să vină player și da. Uite porc. O să fac și Minecraft modat, o să fac și, da, nu pe servere, o să fac mai multe. O să mă joc și cu alții, da. Și cam așa. Acum este ora 8 și 24 de minute seara. Acum am avut timp să fac. Acum am vrut și am avut timp acum. Și vreau să începem că m-am plictisit și da, cam așa. Island, Ice, Ace, Vulcano, așa. Bun. Nu mai începe asta, că m-am plictisit. Jocul începe în 40 de minute. Hai. Deci să știți, am hack. Ok? Să nu ziceți că ce, deci ai hack. Da, am uitat, programul meu se numește titans2gaming.ro. Nu uitați să vă abonați, să lăsați like, subscribe și share și comment și... Sper să mai continui seria dacă strâng like-uri, adică și subscribe și like și hai că începem 4, 3, 2, 1, seara, ăla-i. Sunt pe green, ok, rem. N-am luat niciun kit, fac eu. 1, ăla-i. 2, 3, 4 trebuie. Ce doare, mamicu? Te mâncă, mamica doare. Bun. Fier. Primul a fost căcărată neagră, așa o bucată. Așa, repede luăm piatră. 1, 2, 3, așa. 3, bun. Aia. Și acum, aia nu. Pentru târnă cop de aer, e bine, are. Luăm și niște cărbune, cum să nu trebuiască când, da, în caz de... Iron, bine. Dacă am găsit și ceva diamant, am fi norocoși. Ia, apa ia damage, adică... Da, bine. Oh, cât fier, ce tare, trebuie să cred pe aici, n-am jucat de Bridges, așa mult. Da, e bine, nu dau uși. Câtui. Ne facem full? Ne facem full. Cred că nu-s numai la green, nu? Echipă green. Uau, ești numai 2. Podurile. Laura! Stai să vină un pic de Laura să mă văd. Stai că nu vrea mami, vine mami acolo.
găsit odată un chest. Chest-uri. Am mâncat ce Mult iron. Lasă. Na. Sper că e bine. Adică cât are? 33. Ce bine. Nu cred că am găsit așa mult. De green-ul meu. Ce fraier e. Stai, dar nu ți-i dă mergi. Da, nu ți-i. Bă, ți-i, bă.